Cedarwood, comunitate, aduce oamenii împreună pentru a experimenta puterea și valoarea comunității. Cei care au nevoie de Cedarwood luptă să formeze legături în cadrul grupurilor sociale. Acest lucru poate fi adesea cauzat de un sentiment exagerat de individualitate. Cedarwood inspiră sentimentul de apartenență și ajută inima să deschide pentru a primi dragostea și sprijinul altor oameni de a vedea viața ca o experiență comună. El îi invită pe indivizi să primească, să ofere emoții, astfel încât să poată simți suportul comunității, familiei din care face parte. Utilizare. Poate fi difuzat sau inhalat din palme. Aplicați pe mâini, picioare și tălpi. El poate fi însoțit ca și uleiuri în sinergii cu Majoram, Graphite Air. Ajută la incapacitatea de a forma legături sociale, singurătate, senzație de separare de oameni, antisociabilitate.